Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Un pic cam târziu vin cu aceste etalări bonus, însă am făcut o prostie, am înregistrat aceste etalări, însă le-am pierdut. Da, a fost o neglijență din partea mea, însă eu vreau să o iau ca și cum Universul nu a vrut ca acele mesaje să ajungă la voi și de aia trebuie să repet. Asta e, ce să facem? Se mai întâmplă și să și greșim. Începem. Primele mesaje pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Taur. Mesajele bonus pentru luna mai. Primul mesaj. A simți. Dualitate și umbră. Și turnul. Avem a te desprinde de ceva, a renunța la ceva. Turnul vine întotdeauna cu renunțare, turnul vine cu iluminare, vine cu click, face click-ul sau ar trebui să se facă click-ul în capul tău și să știi la ce trebuie să renunți. La capătul cărților avem verbul creator. Pentru mine acest mesaj reprezintă puterea noastră de a crea o altă realitate, să spunem așa, sau a materializa lucruri începând cu a vorbi despre ele. Până nu vorbim despre ceea ce vrem să trăim sau ceea ce ne dorim să materializăm, e ca și cum nu avem acea energie disponibilă pentru a putea materializa sau a construi sau a crea. Din punctul meu de vedere, cel puțin, totul începe cu vorba. Cu cât punctăm ceea ce ne dorim, da? Cu vorba sau cu scrisul, da? Verbul creator. Se poate crea prin a spune sau se poate crea prin a scrie. În primul rând trebuie să începi să simți sau să începi să intri în contact cu simțurile tale. Nu este foarte complicat pentru un taur. Taurul este energia care este cel mai în contact cu propriile sau cu cele 5 simțuri de bază, cel puțin. Nas, miros, nu știu, miros, auz, gust, tact și așa mai departe, da? Nu ți este greu, poate că nu ți-ai luat timpul cu tine însuți în care să zici ok, nu să meditez, pentru că nu e vorba de a medita. În primul rând vreau să știu ce îmi doresc. Ca să aflu ce îmi doresc să trăiesc sau să materializez sau să creez, trebuie să stau cu mine și să intru în contact cu toate acele 5 simțuri. Unde probabil voi observa ce nu vreau să le numesc defecte, chiar dacă fiecare dintre noi avem și lumină și umbră în noi, avem și calități și defecte. Ideea este că aici vorbim despre, în momentul în care intri în contact cu tine, vei vedea mult mai bine aceste două părți, hai să le zicem calități și defecte. Și abia atunci vei ști, când vei sta cu tine, vei ști cu adevărat, nu neapărat că trebuie să renunți la umbră, de exemplu, pentru că nici, dragii mei, trebuie să înțelegem un singur aspect. Fiecare dintre noi avem și alb și negru în noi, da? Și bun și rău. De ce nu? Ideea care e? Dacă renunțăm la tot ce este obscur în noi sau hai să-l numim negativ sau defect și suntem doar lumină, trebuie să înțelegem că în acest univers, da, există, totul se bazează pe dualitate, totul se bazează pe opus complementar. Da? Atât lumina cât și întunericul din noi înșine ne fac să fim, dacă știm bineînțeles să le folosim cum trebuie și când trebuie, ne fac viața mult mai
echilibrată. Pentru că dacă renunțăm la umbră, de exemplu, adică eu niciodată, domne, nu sunt, nu știu, nu sunt egoist niciodată, că toată lumea zice că egoismul este nesănătos sau, mă rog, este urât. Nu sunt, nu știu, rău, nu pun piciorul în prag, sunt tot timpul, vreau să fiu, da? Vreau să renunț la partea de umbră și vreau să fiu doar lumină. Vreau să fiu generos, vreau să ajut pe toată lumea, nu știu, să le meargă bine. Sunt amabil, sunt drăguț, sunt, habar n-am, toate calitățile minunate de pe pământ. Cu ce crezi că te ajută să fii doar așa? Nu va exista un echilibru, da? În viața ta. Vei fi, poate de multe ori, de cei care au doar umbră în ei și n-au nimic bun sau nu se folosesc de calitățile care le au și vei fi tu cel care probabil vei, nu știu, vei fi lovit ca să înveți să îți folosești ambele părți din tine, da? Dacă vrei să renunți, sau mă rog, poate alții dintre voi sunteți pe cealaltă polaritate. Sunt de un nemernic toată sau o nemernică, da? Egoistă, nesimțită, calc pe toată lumea în picioare, habar n-am, fac numai rău, nu mă uit în jurul meu, eu sunt, pentru mine, dădeți-vă la o parte, da? Aici există un alt dezechilibru, da? Sunt două extreme. Așadar, trebuie să înțelegem că nu trebuie să renunțăm la cine suntem. Nu trebuie să renunț pentru că într-un moment cheie din viața mea, răul ăsta, care se presupune că e rău, mă poate ajuta pentru că mă poate face să fiu rău în așa fel încât celuilalt să nu-i permit să-mi invadeze teritoriul. Îi pun piciorul în prag, îl scot din viața mea, habar n-am. Trebuie să învăț să fiu rău într-un anume moment în viața mea. Așadar, nu e despre a mă dezlipi sau a renunța la una dintre aceste două fațete. Trebuie să învăț să mă iluminez, să mă trezesc, să învăț că trebuie să știu când să-mi folosesc aceste două părți din mine. Însă pentru asta am nevoie în primul rând să știu ce vreau în viața asta, cum vreau să fie viața mea, doar eu pot să-mi creez atmosfera pe care vreau să o trăiesc. Și al doilea pas este să mă pun în contact cu mine, cu cele 5 simțuri și să zic, hai să vedem ce facem, cum facem să echilibrăm aceste două energii în noi ca să nu trebuiască să mai pierdem. De ce nu? Turnul știm că vine cu dărâmături, da? Vine cu pierderi într-un fel sau altul. De ce să fii tu cel care pierde doar pentru că nu reușești într-un fel sau altul să pleci din punctul 1, să începi să știi ce vrei de fapt să trăiești. Și când înțelegem că doar noi suntem proprii creatori ai vieții noastre, atunci începem să facem treabă cu noi. Atunci ne iluminăm și începem să facem ceva, da? Foarte interesant. Nu știu dacă ați înțeles ceva, dar dacă n-ați înțeles, îmi scrieți în comentarii. Mai departe, alte mesaje pentru voi. Nebunul, ia uite. Riscă, pentru că fiecare dimineață este un nou început. Așadar, aici se spune că e momentul să începi să faci un pas de risc. Nu să te arunci într-o propastie, ci pur și simplu să te gândești că, Doamne, viața trebuie trăită într-un fel sau altul. Nu poți să trăiești doar așa, în liniște și pace, fără să existe bun sau rău sau ambele lucruri în viața ta. Da? Deci, pentru alții dintre voi e vorba despre a vă dezlipi de năravul de a vă ghida pur și simplu după ce simte corpul vostru. Dacă este comod, da? Dacă mi este comod, pentru că Taurul, știm, este o energie comodă, dar de comoditate și stabilitate.
Dacă e comod, adică așa, e de bine, de ce să schimb? Da? Schimbare, turnul. Dacă e incomod, să zicem așa, trebuie să schimb, dar nu-mi place. Și aici nebunul zice, riscă-te, riscă-te să schimbi, riscă-te să o iei de la zero, riscă-te să faci lucruri nebunești, riscă-te să fii și tu un pic mai liber. Nebunul înseamnă libertate, nebunul înseamnă potențial, nebunul înseamnă încredere, nebunul este acea energie a adolescentului care face primul pas în viață și are curaj să facă de toate, e fără frică nebunul, da? Așadar aici avem o persoană foarte, hai să spunem, interesantă imaginea asta, pentru că avem o persoană care se uită într-o oglindă, însă dacă ne uităm la ea în realitate, este o persoană care arată foarte bine, e slăbuță, e drăguță și se uită în oglindă și se vede grasă. Da? E ca și cum, Taurule, ce faci aici? Tu te uiți în oglindă, însă nu te vezi așa cum ești în realitate. Trebuie să începi să faci ceva. Spune altfel. Schimbă cuvintele în ceea ce spui despre tine. Mie asta îmi vine să spun aici cu oglinda asta. Dacă nu ți iese azi, mâine e o nouă zi. De mâine începe să spui ceva mai frumos despre tine. Dacă nici mâine nu ți iese, poi mâine. Pași de monede avem aici. Îți spune așa, când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Foarte interesant acest mesaj. Aici avem o fetiță care s-a așezat în fața casei ei, cum fac ăștia în America. Ies în fața casei, își pun, nu știu, au creat ceva și ies și vând acel ceva. Ca și cum această fetiță, din ceea ce are, din ceea ce i-a dat viața, încearcă să facă ceva. Când viața îți dă lămâi, ce înseamnă lămâi? Acru. N-ai avut parte de lucruri minunate, poate. Unii dintre voi poate n-ați avut o viață ușoară. N-a fost o viață clară, a fost o viață duală, a fost o viață când bună, când rea. Poate persoane cu două fețe în viața voastră. Ce contează? Fă ceva cu ceea ce ai experimentat. Fă ceva. Nu trebuie să te duci să vinzi povestea ta, însă cu ceea ce tu ai cules din acele experiențe în timpul acestei vieți, fă ceva cu ele. Nu sta. Nu lăsa să te împiedice. Nu lăsa nu lăsa acele experiențe să nu-ți dea voie să o iei de la capăt în această viață. Da? Foarte interesant. 10 de cupe. Na. Mesajul este următorul. Ok, dar uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. E ca și cum îți spune, ok, ai trecut prin, nu știu, ți-a dat viața lămâi, ai trecut prin experiențe duale sau ai avut parte de persoane duale care poate s-au jucat cu tine. Ok. Însă, uneori există șansa să dai peste alte persoane cu care să construiești iubire, fericire. Ideea care este aici, cred că se referă foarte mult la taurii care au suferit, indiferent că sunteți singuri sau nu sunteți singuri, nu contează. Ideea este că, ok, nu a fost ușoară viața voastră.
10 de cupe este cartea fericirii, cartea celui care este energia sau visul, dorința pe care o avem cu toții, să fim fericiți, să trăim fericiți până la adânci bătrâneți. Avem aici o familie între generații, mama, copilul și bunica, să zicem așa, da? Când vorbim despre împlinire sau fericire, pentru că 10 de cupe este dorința maximă a fiecăruia dintre noi, vrem să trăim acea fericire și împlinire fiecare dintre noi, însă pentru a ajunge acolo trebuie să știm să depășim momentele de criză, să rupem cu persoanele care sunt duale sau nehotărâte sau toxice, de ce nu, să știm să facem ceva cu experiențele prin care am trecut, să riscăm să mergem mai departe, să deschidem un nou capitol în viața noastră. Doar așa putem să ajungem la sfârșitul vieții cumva, ca și cum să ne uităm în urmă și să ne întrebăm sau să-ți imaginezi. Te uiți când ai avea 80 de ani, te uiți la viața ta și zici, ai fost mulțumit sau nu, ai fost împlinit sau nu, sau ai trăit degeaba viața asta, ai stat așa în frică, da, pentru că am spus, nebunul nu are frică și fiecare zi e o nouă zi, riscă-te să ieși de unde ești în momentul de față, pentru că vei ajunge la 80 de ani să te uiți înapoi și gândește-te, dacă acum în punctul ăsta al vieții tale îți-ai putea imagina, imaginează-ți, simte, imaginează-ți și simte că ai 80 de ani și te uiți în urmă, te simți satisfăcut, te vei simți împlinit pentru viața pe care ai avut-o, că ai trăit-o cum ai trăit-o, tu știi. Și atunci vezi de ce trebuie să te eliberezi. Vezi la ce trebuie să renunți acum, ca tu la 80 de ani să te uiți în urmă și să zici, Doamne, bine că m-am trezit la timp, da, cu turnul, m-am trezit la timp și am făcut schimbări în viața mea. Și ce am obținut? 10 de cupe. Da. La capătul cărților avem 7 de cupe. 7 de cupe știm, este iluzie, este visare cu ochii deschiși, este confuzie, sunt planuri, hai să le numim fictive, nu e nimic concret în 7 de cupe, e nehotărâre. Mesajul cu care vine această carte, e foarte interesantă imaginea, pentru că aici avem diferite feluri de cupe, cumva. Avem un pahar așa mai înalt și borcănat, avem un pahar cu picior, unul normal, nu știu, de la de băut apă, aici avem o ceașcă de cafea, ăsta la altul este o cană, da, ăsta e un borcan din ăla cu pai și cu mâner și ăsta este un pahar de plastic cu pai. E ca și cum, Doamne, am toate variantele aici. Vreau și eu să beau o cafea sau un suc și nu știu ce cupă să aleg, uite, ca să-mi pun sucul sau cafeaua. Ca și cum ai prea multe opțiuni, sunt prea multe lucruri în capul tău și de aia ești atât de confuz. Știi ce vrei sau nu știi ce vrei? Ești sigur că știi ce vrei, pentru că Tauri în general se spune despre ei că sunt o energie foarte pragmatică, da? Zodiile de pământ în general sunt pragmatice și că ei știu foarte bine ce vor. Ia mai gândește puțin. Mai gândește puțin dacă ești coerent cumva cu ce vrei de la această viață. Mesajul este următorul. Nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine. Eu n-aș spune că vorbești despre câte opțiuni ai sau dacă sunt sau nu mărețe. Eu aș spune că zice că ești nehotărât, că nu știi ce vrei. Și de aia încă ești pierdut. Între dualitate sau între umbră și lumină. Ești cumva, încă nu vezi luminița de la capătul tunelului, îmi vine să spun.
Însă pentru asta, dacă încă nu știi pe unde să o iei, că aici nebunul îți cere curaj și risc, dacă nu știi pe unde să o iei, pur și simplu încearcă să simți, încearcă să te asculți, încearcă să pui pe hârtie care sunt dorințele tale și cum ai putea să ajungi acolo, la ce trebuie să renunți ca să ajungi acolo și cu ce trebuie să te înfrunți cu curaj aici cu nebunul. Foarte interesant. Mai departe, în cerii iubirii. Agitație prin iubire? Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Tot iese, în ultima perioadă tot iese mesajul ăsta. Finanțe și job. Da. Și căsnicie, foarte tare. La capătul cărților avem lasă-ți fostul să plece din capul tău. Acum, ideea care este aici cu fostul? Că pentru unii dintre voi cei care aveți o relație, putem să vorbim despre relații strânse sau chiar căsnicie, da? Sunteți deja într-o căsnicie. Ideea care este aici? Când vorbim despre lasă-ți fostul să iasă din capul tău, să plece din capul tău, este vorba despre a-ți purifica energia. Acest card vine cu următorul mesaj. A venit momentul să-ți purifici energia, adică să scoți din capul tău toate părerile pe care le ai despre tine, despre căsnicia ta, despre partenerul de viață. Nu contează de câți ani sunteți împreună. Ce trebuie să conștientizăm este că nu putem să fim cei care am fost sau nu avem cum să mai fim, pentru că viața este despre evoluție. N-ai cum să mai fii acela sau nici partenerul tău n-are cum să mai fie acela pe care tu l-ai cunoscut cu 20 de ani în urmă. Da? Amândoi v-ați schimbat. Învățați să vă cunoașteți acum cine sunteți, la maturitate, de exemplu. Dacă banii sau jobul are o problemă, reprezintă o problemă între voi sau în căsnicia voastră sau, nu știu, poate unul lucrează, unul nu lucrează sau poate nu, finanțele nu sunt la fel de ambele părți, unul câștigă mai mult, unul câștigă mai puțin sau unul muncește prea mult și nu dedică prea mult, nu mai are timp să dedice timp familiei, da, cumva. Sau invers, habar n-am ce exemple pot să mai dau, fiecare dintre voi știți probabil, dacă au legătură banii și jobul în ceea ce privește dinamica relației voastre. Pentru că aici e vorba despre, în primul și în primul rând, nu mai suntem cei care am fost când ne-am cunoscut, suntem alții și trebuie să ne dezbărăm așa pe românește de năravurile de a gândi că dacă hai să zicem așa, dacă ne-am îndrăgostit unul de celălalt acum 20 de ani și ne-am hotărât să ne căsătorim sau să intrăm într-o relație sănătoasă sau solidă, a fost pentru o perioadă frumos, însă acum nu mai e, pentru că muncim prea mult, neglijăm relația. Fiecare dintre noi a crescut diferit și nu ne mai recunoaștem unul pe celălalt. Gândiți-vă, fiecare dintre voi, care sunt problemele. Dacă sunt probleme cu banii, nu știu, nu, unul câștigă, alt cheltuie, nu muncește niciunul deocamdată, se trece printr-o perioadă complicată din punct de vedere financiar. Asta este, dragii mei, trebuie să încercăm să vedem care sunt problemele care sunt cu adevărat reale sau nu sunt reale. Pentru că, ok, dacă trecem printr-o perioadă urâtă din punct de vedere financiar, este clar că dacă n-am bani, de nu ies foarte multe certuri și discuții din cauza banilor, da, într-o relație. Însă nu este un motiv pentru care să
ne despărțim, de exemplu, da. Nu văd probleme în căsnicie sau probleme în cuplu, decât cred că singura problemă cea mai apăsătoare pentru tauri este că nu vă cunoașteți. În primul rând, pe voi înși vă, cum ați crescut voi în ultimii ani în această relație, cum a crescut celălalt și nu vă cunoașteți împreună. Și ar fi bine să vă dezbărați de toate gândurile că persoana asta eu o iubesc pentru că era nu știu cum acum 20 de ani când am cunoscut-o, însă acum e diferită și poate nu mai îmi place. Faceți ceva cu aceste lucruri, da? Nu pot să zic altceva. Pentru cei singuri, poate v-ați afundat în muncă, nu e ca și cum ați avut, voi v-ați despărțit probabil, mulți dintre voi sunteți divorțați, ați avut o căsnicie, v-ați despărțit de persoana respectivă, că s-a întâmplat, voi știți ce s-a întâmplat, aici dualitate, măștii și așa mai departe, nu contează, dă-i voie să plece din capul tău acelei foste persoane. Nu mai compara pe nimeni care intră în viața ta cu ceea ce tu ai trăit în această căsnicie, da. Ștergeți fostul partener, fosta parteneră din capul tău. Nu contează că aveți sau nu copii. Una este să înțelegem că, ok, e mama copiilor mei, de exemplu, sau tatăl copiilor mei. Domne, asta va fi pentru toată viața, nu avem ce să facem, împărțim copiii. O perioadă cu tine, o perioadă cu mine. Atât ne mai leagă copiii și atât. În rest, eu îmi văd de treaba mea, te scot din capul meu, îmi văd de viața mea, cunosc pe altcineva, tu te duci, cunoști pe altcineva și la revedere. Învățați odată pentru totdeauna să faceți diferența între părintele sau mama copiilor sau tatăl copiilor mei și nu pot să îmi refac viața, Domne, pentru că atâta stau și mă leg de ce mi-a făcut și atâta, vai de mine, ce mai lămâi mi-a dat mie viața cu persoana asta și că uite, ea și-a refăcut viața, de exemplu, că poate să existe și asta, să fie și asta o variantă. Persoana asta și-a refăcut viața și eu nu pot și sunt trist și sunt vai și văleleu, vai de mine, da? Nu. Hai să vedem. Purifică-te o dată, scoate femeia sau bărbatul ăla din capul tău. Nu mai compara persoanele care intră în viața ta cu fostul partener sau cu fosta parteneră. Dă-ți voie să cunoști persoana respectivă. Lasă-o să te cunoască. Eu am mai văzut chestia asta la voi, la tauri, acum ceva vreme, nu știu dacă nu luna trecută, la aceeași etalare. Poate că deja e cineva de la locul de muncă cu care, de ce nu aici, da? Finanțe și job. Poate că e cineva la locul de muncă căruia, nu știu, îi place de tine sau există ceva acolo și tu nimic și nimic, că nu scoți pe fostul ăla din capul tău. Nu pot să zic altceva pentru voi. Da, puteți avea șanse să vă recăsătoriți, bineînțeles, atâta timp cât vă dați voie să cunoașteți persoana care intră în viața voastră, ștergeți din memoria voastră fostul sau fosta și învățați să vă deschideți și să o lăsați să vă cunoască cealaltă persoană. Atunci da, până nu vă eliberați de frici, de ce nu, și de alte văleleuri, cum am zis, probabil că o să fie mai complicat. Voi alegeți. Hai să vedem. Ok, tot sar cărțile. Uite, a vrut să sară. Aici avem primul card pentru voi, iepurașul. Iepurașul vine cu sarcină și cu frici. Atenție, cei care vă regăsiți. Dacă nu vreți să mai aduceți pe lume un copil, aveți grijă, da? Nu neapărat că trebuie să trăiți în frică, însă aveți grijă să vă protejați în cazul în care nu vă doriți. În cazul în care vă doriți, dați-i bătaie, că aveți toate șansele, da? Nu vă fie frică că nu o să rămâneți însărcinați. Avem scrisoarea care ne vorbește despre o surpriză. Poate, nu știu, o surpriză, uite, o cerere în căsătorie, de ce nu? Poate să fie pentru unii dintre voi care aveți o relație și încă nu sunteți
Căsătoriți, aici avem mesajul căsătorie, e posibil pentru unii dintre voi. Surpriză, surpriză, poate unii dintre voi descoperiți că sunteți însărcinați și dacă tot vine copilul, hai să ne și căsătorim, poate fi și asta, pur și simplu. Poate fi. Păsările sau păsăricile, cum îmi place mie să zic, avem vești și mesaje, tot vin aceste, da? Avem surpriză sau, mă rog, scrisoarea și avem vești și mesaje pentru voi. Voi știți, dragii mei, poate că nu neapărat să fie despre sarcina voastră, voi să fiți cei care dați vestea celorlalți că sunteți însărcinați, poate auziți de o sarcină. La capătul cărților avem cheia, care ne vorbește despre închis și deschis. Doar tu poți să încui și să descui când vrei. Inima ta, viața ta să fie alta. Tu ai cheia. Tu ești șeful. Tu, eu, fiecare dintre noi suntem șeful propriei noastre vieți. O trăim cum credem mai bine de cuvință, însă unii riscăm să deschidem cu cheia, alții nu. Tu hotărăști. Rămâi închis în viața care o ai, adu-ți aminte că ți-am zis că să-ți imaginezi că ai 80 de ani și să te uiți în urmă. Și poate așa îndrăznești să deschizi. Să folosești cheia. Hai să vedem. Alte mesaje pentru tauri. Înconjoară-te de iubire. Dacă ai iubire în viața ta și aici, cum vorbim despre cei care aveți o relație, dacă deja sunteți într-o relație unde a existat iubire, poate nu, bineînțeles că nu mai sunteți aceiași ca la 20 de ani, de exemplu, însă aveți iubire în viața voastră, faceți ceva pentru relația asta. Înconjurați-vă de iubire sau participați și voi la această iubire în acest cămin. Aici avem aceeași imagine de 3 generații, bunica, mama și copilul, la fel ca în 10 de cupe. Deci, dragii mei, avem accentuat de 2 ori că există iubire, există armonie în viața unor tauri, însă e ca și cum nu vor să o vadă sau nu fac nimic ca să o mențină. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Eu nu pot să zic altceva. Castelul, este momentul să te vindeci, nu să mai menții războiul. Ceva trebuie însănătoșit, vindecat pentru unii dintre voi, îngropat, lăsat, s-a dus, da? Ruinele să fie ruine, trecutul este trecut, unde s-a dus, s-a ales praful, ducă-se, e ca și cum e un nou început, e momentul să treci la o nouă etapă a vieții tale, ai nebunul în această etalare. Ți se spune că trebuie să renunți la anumite lucruri. De ce nu? Pentru cei singuri, renunțați la fostul partener din capul vostru și deschideți-vă, dragii mei, pentru o nouă viață. Avem furtuna. Orice uragan ajunge la final. Ca și cum, da, ok, poate ți se pare un dezastru. Avem furtuna și avem turnul. E foarte interesant că am imaginea turnului în capul meu. Turnul, știm că în imaginea turnului, în cartea Turnul, în tarot, arată un fulger care cade pe un castel, pe un turn, să zicem. Și acolo, bineînțeles, există posibilitatea ca acel castel să ia foc, acel turn să ia foc. Indiferent ce s-a întâmplat, indiferent ce este în momentul de față în viața ta, indiferent că este praf și pulbere sau tu simți că s-a ajuns la ruină, s-a ajuns la dezastru, nu se mai poate susține o situație, da? Turnul, dacă ne indică faptul că trebuie renunțat la ceva, este o situație, poate o căsnicie care nu se mai susține, pentru că e de mult ruptă, e de mult distrusă, nu există temelie, bază, da? Temeinică în acea căsnicie și probabil că e momentul să începe să
faceți curat. Indiferent ce se întâmplă în viața voastră, totul ajunge la un final. Totul se va termina. E ca și cum totul e bine când se termină cu bine. Tu trebuie să alegi într-un fel sau altul să te înconjori de iubire. Tu știi ce înseamnă iubirea. De-aia ți se spune simte și vezi ce vrei, Domne, ce-ți dorești de la viața asta. Ce vrei tu să trăiești. Indiferent cât de mult praf, pulbere, furtuni și dezastre au fost în viața ta și lămâi pe care ți le-a dat această viață, totul trebuie să ajungă la final și să zici ok, gata, mă scutur de praf și merg mai departe. Nu mai stau să fug prin viață. Asta fugi așa cu mâinile în cap ca și cum aoleu, aoleu. Nu fă asta pentru tine. Du-te și adăpostește-te. Pentru ce? Pentru a începe să te conectezi cu tine și să vezi ce vreau eu. Preia controlul propriei tale povești. Propriei tale povești pe care ți-o spui, atenție, pentru că aici e vorba despre, aici avem titlul Biblioteca și e ca și cum tu ți-ai făcut o poveste a vieții tale, verbul creator, și tu îți spui acea poveste continuu. Și ca și cum tu ești un fel de păpușă în mâinile destinului tău pe care tu ca și cum l-ai și scris deja și îl accepti așa cum e scris. Ca și cum mie mi-e dat să fiu singur, n-am avut parte de nimeni pentru că suntem foarte mulți dintre noi care spunem într-un anumit moment al vieții noastre, spunem aceste lucruri. Așa a fost viața, nu mi s-a dat, asta e crucea mea, habar n-am, bla bla bla, prostii, pune mâna și fă altcumva, pentru că te-ai așezat în zona asta de confort, de așa mi-e viața, așa mi-e destinul și tu practic nu mai depui niciun efort. Și aici nu e despre asta, aici e despre ducă-se, nu mai fi tu o păpușă în mâna destinului scris de tine, da, prin propria narațiune și pune mâna și fugi, adăpostește-te, termină un ciclu și deschide-te către un alt ciclu. Foarte tare. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei. Probabil că în următoarea perioadă o să încep să fac schimbări. Am și eu păsăricile mele, așa cum mă cunoașteți. La Zodia Berbec am spus mai multe. În funcție de cum a ieșit etalarea la berbeci, am luat decizia că probabil voi face schimbări și eu pe canal, începând de luna care vine. Din nou, schimbări? Da, asta e. Îmi pare rău. Nu știu dacă o să reușim să mai păstrăm acest canal așa cum este, pentru că poate multă lume s-a obișnuit cu modul în care eu fac etalările și le fac foarte, foarte extinse. Probabil că sunt singura persoană sau printre puținele persoane care fac atât de extins pe atât de multe categorii ale vieții și probabil că unora dintre voi nu vă va plăcea această schimbare și veți dori să părăsiți canalul. Asta e, îmi pare rău, nu pot să fac să zicem că am luat decizia să fac anumite schimbări în legătură cu în ceea ce privește etalările începând cu luna viitoare. Și dacă dezamăgesc, asta este. Puteți să părăsiți canalul. Îmi pare rău. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.